Repet, mă voi implica cu tot ce-mi stă în putere, mai ales că, așa, nu sunt profesionistă, dar ador teatrul. Așa, de când eram mică am jucat pe scenă, iar după aceea, în cariera mea didactică, am făcut acest lucru ca să trezesc în sufletele copiilor această plăcere, această minunată dovadă că trebuie să iubim cultura, să iubim teatru, să iubim arta în general. Vă mulțumesc și încă o dată bine ați venit de la Odoșani. Noi vă mulțumim. Pregătim o trupă de dubluri la Veneția, prăpădești vreun actor prin gondole. Am înțeles că mai este doamna Violeta Țurcan, vrea să vorbească. Se pare că... Bună ziua! M-ați prezentat. Îmi pare foarte rău că sunt un pic rămasă în urmă cu toate evenimentele. Poate problema e că sunt de puțini ani aici. Adică azi împlinesc 3 ani de când sunt. Nu-i nimeni rămas în urmă. Suntem toți la așa nivel. Nu-i nicio problemă. Cred că e foarte binevenit un teatru aici. Și chiar ar fi foarte binevenit și un teatru pentru picii noștri să ne ducem cultura înainte. Și ce mai putem spune? Nimic. Trebuie să ne dezvoltăm cultura și să nu ne uităm de rădăcinile noastre. Așa este, asta ne-ar ajuta. Ne-ar ajuta foarte, foarte mult, chiar dacă sunt foarte multe evenimente de care nu știam. Și ar fi foarte bine. Să fie mai bine publicizat. Da. Întâlnirile noastre. Pentru că chiar dacă suntem de puțin timp aici, ne-am mai implicat în ceva lucruri, dar dorim, avem o dorință de a ne duce neamul înainte și să nu uităm limba și să nu ne uităm tradițiile. Asta e cel mai important. Deci ne aliniem și spunem da. Da. Și ne vom implica dacă e nevoie. E o primăvară frumoasă și sănătate. Mulțumim frumos! Mulțumim! Haideți să ne spuneți ce credeți dumneavoastră vis-a-vis de proiectul acesta. Bună ziua, în primul rând, celor pe care nu i-am văzut, doamnelor care au venit în urmă. Nu știu, văd că sunt mai multe teme aici, de fapt. E vorba de o idee a unui teatru de amatori, pe care a spus-o doamna, nu mi se pare o legătură foarte ușor de făcut, și un teatru profesionist cu o stagiune permanentă, care, de asemenea, cel puțin inițial, este incitantă, însă foarte riscantă. Adică, totuși, probabil că un turneu în zona Veneto Friuli, făcut în principalele orașe de vreo 2 luni, adică să stea câte o săptămână în fiecare, unde să fie abordate toate genurile teatrale ca să atragă toată paleta de cetățeni și pe partea de comedie, dramă, mă rog, inclusiv ceva pentru copii cu matinee de sâmbătă și duminică, cred că ar avea șanse de reușită. Și în momentul ăla am putea cu toții să vedem care sunt șansele unei o stagiune permanentă din septembrie până în iunie. Nu știu dacă la momentul actual ar avea șanse de reușită, după părerea mea. Bineînțeles că și Consulatul General României la Trieste s-ar implica în sprijinirea acestei inițiative și cu popularizare și cu tot ceea ce ține de noi, inclusiv cu autoritățile, cu săli. Apropo, doamna care spunea de
școală unde sunt probleme, deci puteți apela și la noi la consulat ca să vă dăm o mână de ajutor unde putem. Contează, de obicei. Și ce să vă zic? Deci ideea este extraordinar de generoasă și incitată, dar, mă rog, trebuie văzut pornit cu pași încet și urcat încet, fără... Nimeni nu cred că are posibilitatea actuală, la ora actuală, să se gândească la o chestie de 8 luni, 9 stagiu. Asta are semnă, de fapt. Să găsită și o sală permanentă. Deci până acolo e drum lung. E frumos, într-adevăr, să visăm, dar mai e. Probabil că partea asta de început așa. Bun. Eu le urez succes și le mulțumesc. Oricum e superbă, chiar superbă această inițiativă. E și e prima. Un succes și să vă salut toată. Are perfectă dreptate, domnul consul. Și noi am gândit exact la fel asta și discutam cu Alex Iacob. Nu ne aruncăm din prima la a permanentiza ceva, gata, batem în cuie. Taman ăsta era gândul nostru, să venim cu un spectacol pentru început și să vedem cum funcționează. Și pe baza acestei prime experiențe putem să gestionăm o idee pe mai departe. Pentru că dacă simțim entuziasm și vedem că se dorește așa ceva, vă dați seama că și noi avem argumente în plan local. Domnul director și poate configura o pledoarie foarte convingătoare la adresa oficialităților din Botoșani. Însă, cel puțin părerea mea, domnule director, din ce s-a spus în după amiaza aceasta, pe mine m-a impresionat în foarte multe rânduri și dacă ar fi mai mulți oameni atât de inimoși precum cei care au luat cuvântul în această după-amiază, realmente cred că s-ar putea muta munții cu oameni ca dumneavoastră. Într-adevăr, se pot muta munții. Inițiativa am început-o cu câteva vreme în urmă. Am și avut câteva spectacole. Au fost stabilite, să spunem, datele ideii că o astfel de microstagiune sau de spectacole, deci sunt posibile, astfel de întâlniri teatrale, și iată de oricâte ori ne întâlnim se mai câștigă, aș spune, câte un element. La Botoșani se desfășoară a noua ediție a Festivalului Național de Teatru pentru Liceeni. Și am să vă spun că Botoșanii ar fi cam pe locul 2-3 în țară în ce privește această direcție de acțiune. În sensul că, pe de o parte, pregătim publicul viitor, cei care vor fi spectatori avizați de teatru, mai avizați decât ceilalți, să spunem așa, tocmai prin aceste festivaluri, prin aceste întâlniri, prin această inițiere în decodificarea spectacolului teatral, spuneam pe de o parte, dar și cu rădăcini, aș spune, pentru elaborarea gustului, în general, a consumatorului de artă. Ideea, spuneam, pe care am câștigat-o astăzi, una dintre ideile pe care le-am câștigat, este tocmai aceasta și e un spectacol care va prinde, nu ca pe vorbă, bine, este spectacolul pentru copii, savuroase, interactive, în care și care se pot constitui ca lecții de limbă română prin chiar desfășurarea spectacolului, prin faptul că scena dialoghează cu sala, prin faptul că pruncii sunt de acord sau nu cu un moment al spectacolului, cu un anumit curs al lucrurilor, îi face să fie cu totul implicați și creează o atmosferă cu totul specială. Trebuie să credem în acest lucru. Sigur, sunt lucruri anevoioase. Am cheltuit, spuneam, și are dreptate fără îndoială cu imaginea domniei sale generale, am cheltuit destul de mulți bani până acum și venitul în acest rând a fost tocmai în ideea, domnule, de a găsi totuși niște posibilități de echilibrare. Că nu poți să dai la nesfârșit zeci de milioane
Am și făcut eu o șotie. Prima dată, nu, în vreo 2 rânduri am venit cu autocarul. 2 zile și o noapte, cam anevoios. Așa, dar în alt rând zic, hai să-i învăț și i-am adus cu avionul. După aceea am zic tot, nu, dar nu mai mergem cu autocar, e prea greu. Venim numai cu avionul, care înseamnă niște costuri care, sigur, trebuie să acoperite de undeva. Dar toate aceste asperități ale situații se șlefuiesc între timp, trebuie să găsim modalități, repet, pentru că teatrul nu e o contabilitate, în primul rând, care se cuvine să fie perfectă. Investiția este în suflet, este în capacitatea și a celor care sunt și locuiesc în Botoșani și în parte sunt și din familiile respective sunt și muncesc aici, în zonă, a dumneavoastră suflete care trebuie să fiți convinși, spuneam pe de altă parte, că cei de acasă cât de cât îi mai mângâie careva pe suflete, le mai îndulcesc suferințele, deci la acest nivel avem de a face ceva. Eu știu, la fel cum critica prietenului Călin Botar are, între altele, tocmai și această misiune de a face ca, să spunem, mesajul scenei să fie mai bine înțeles de sală. Fiecare avem rostul lui. Dacă ne vedem și fiecare ne facem rostul, noi nu facem nici cămăși, nici costume, nici nu știu ce altceva. Ne ocupăm de sufletele dumneavoastră și trebuie să fim convinși că mântuirea fiecăruia stă în măsura în care împlinim mântuirea profesională și ca oameni pe fața Pământului, doar în măsura în care reușim să ne înțelegem. De asta spuneam că n-am venit să câștig bani la Veneția, ci am venit să șterg o lacrimă, am venit să vă dau o încredere că totuși putem răzbate în această viață extrem de anevoioasă. Ea are încercări incredibile la un moment dat. E bine, trebuie să găsim resurse de putere interioară, sufletească, încât să depășim astfel de momente și poate în cele din urmă să socotim că viața merită trăită. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost la această întâlnire. Mulțumesc întregului aparat care v-a îngăduit această întâlnire, bineînțeles lui Alex cu tot cu răceala lui, l-a bătut Dumnezeu, dar nu se știe pentru ce. Ați putea să-i spuneți la mulți ani, este ziua soției și mamei lui Alexandra, da? Astăzi la mulți ani, Alex. Asta nu e apropo la opere, nu. Mulțumesc tare mult pentru rolul de moderator al acestei întâlniri. Mulțumesc aripei tinere din familie. Mulțumesc promisiunilor și vreau să cred într-adevăr că fiecare din dumneavoastră va putea fi așa un centru de polarizare a interesului pentru o întâlnire reală. Vă promit că măcar încă o dată pierd, câștig, mai încercăm încă o dată. Și vom vedea totuși, poate găsim, repet, căi să porniți. M-a durut azi un mesaj din ăsta că oare ce gând are. Nu vin precum nu știu ce cântărez de muzică populară să câștig bani de aici, de la noastră. Îmi ajunge o lacrimă. Mulțumesc. La revedere. Și noi mulțumim foarte mult, domnule Traian. Sunteți exact așa cum v-a descris Călin în cartea lui, în interviu, un idealist și un optimist, ceea ce pentru mine reprezintă o garanție că fără oameni ca dumneavoastră, care cred în anumite idei și le plantează, nu s-ar realiza, nu s-ar porni la drum anumite lucruri. Încă o dată, mulțumim tuturor că ați venit. Mai vreți să spui ceva? Eu, în numele meu, vă mulțumesc și vă doresc o fantastă. Vreau să spun că să-i mulțumesc domnului Petrei, în mod public, că dânsul a fost persoana care s-a în spatele, un fel mentorul meu. Acum 3 ani am organizat un schimb de carte cu Biblioteca Cipe din Mestre și cu cea din Botoșani. Și au venit un grup de 29 de bibliotecari pentru vizita Biblioteca din Mestre. Au adus cărți, au luat cărți în română, au luat cărți în italiană. Printre cei prezenți era și domnul Petrei. Și mi-am amintesc că o zi, dacă așa scrise de la Dumnezeu, domnul Petrei îmi zice, haideți să mergeți pe mă cafea, că trebuie să spun ceva. Și am mers la Barche, unde e la etajul 6, și zice, Alex, este loc de mult de a face. Și atunci am plănuit să facem
acel iunie, când am făcut spectacolul cu Eminescu, dânsul a venit, a obținut o finanțare specială de la primarul care de atunci erau, cred că, 5.000 de euro, dacă nu așa, a venit cu trupa de teatru, a fost și Televizia Națională, a fost un moment extraordinar la, acolo, din centru, Piața Fereto, atunci m-am spus și cu tine, și el a fost începutul, deci mentorul și omul care a stat în spate și m-a sprijinit într-un fel și m-am putut baza, pentru că, din păcate, noi avem aici ca comunitate avem puține, ca și comunitate avem puține resurse. Am avut pe cine să mă bazez, când am avut nevoie de ceva, știam că undeva domnul Petre poate să trimite și când a fost Ziua Culturii Naționale, a trimis pe Cezar Mitroane și când, după ce am avut un alt spectacol cu Ursul aici, tot la Teatrul Colbe. Și mulțumesc pentru că... Pe 21 martie? Da, o să vă povestesc după aceea și despre treaba asta. În ce privește teatrul, noi avem o convenție cu Teatrul Colbe, deci locul ăsta ar putea fi un sediu permanent al teatrului și pentru repetiții și pentru deocamdată aici, după care mai găsim și pe o altă parte. Următorul eveniment care îl avem organizat, pentru că îl jucăm în deplasare, deschidem o bibliotecă în limba de poezie, în limba italiană, la Iportești, Botoșani, în 21 martie, când e Ziua Națională Mondială a Poeziei. Mergem împreună la Botoșani cu o echipă de vreo 20 de italieni, pe care ziariști de la Corriere della Sera, de la Corriere del Veneto, de la Gazzettino, vin de la Ministerul Afacerilor Externe, au venit de la Ambasada Italiană, de la Institutul Cultural Institutul Italian de Cultură din București. Va fi o prezență foarte mare și sperăm să facem o figură frumoasă. Să creăm legături care ar putea să se întoarcă în beneficiul comunității, pentru că poeții nu sunt doar poeți, sunt ziariști, sunt profesori de italiană, sunt oameni de cultură și legătura asta care le facem în momentul de față dintre poeții italiani și poeții români ar putea să vină într-un moment următor în beneficiul imaginii României și efectiv în sprijinul comunității. Vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc domnule consul pentru prezență, mulțumesc tuturor și poate după, ne mai încălzim după frigul ăsta, pentru că pe la un parc în vecinătate, dacă nu aveți frică, nu aveți grabă să plecați acasă. Mulțumesc, Călin, mulțumesc, domnul director, pentru că ați venit și mulțumesc la toți.